liniște, vă rog liniște, nu înțeleg nimic. La. Ce zice Anton Pan? Cântă mai frate române, pe graiu și limba ta. Noi suntem români. Ia să vedem ce mai e și pe tabletă. Și doar numele meu și aberez, nu mai știi ce să inventez nou. Ah, am ajuns iară la asta cu nu mai știi ce să inventez nou. Nou sau nou? Ce să inventez nou? Nu mai știi ce să inventez nou. Nou. Întrebarea este e nou sau nou? Nou. Nou, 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 nou. Nou. Nu știm dacă a zis nou în engleză. English. Și dacă a zis nou, atunci e corect. Nu mai știi ce să inventez nou, nou. Nu, nou, nu mai știi. Nu mai știi, dragul meu. Ce să inventez nou? Ori a zis în românește, nu mai știi ce să inventez nou. Și atunci ai un pleonasm cât parcul ăsta de mare. Da, poți să inventezi roata din nou, poți să inventezi apa caldă. Nu poți să inventezi ceva vechi. Fiindcă eu am acest dubiu că nu spune cuvântul nou, nu spune în românește. Și aberez, nu mai știi ce să inventez nou. Ei folosesc foarte des în versuri. Nou, yeah, oh, yeah, nou, nou, nou. Nu te enerva, nu, nu, nu te enerva. Cum a scris cuvântul? Dacă l-a scris n-o, este bine, este o intervenție a unui... A unei negații spusă în altă limbă. Nu mai știi ce să inventezi? No, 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 no. Păi da, asta cum o cheamă? Beyoncé nu face all the single ladies, all the single ladies, all the little baby, all the little baby, all the little hair, all the little hair. No, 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 no. Putea să o zică în japoneză. Nu mai știi ce să inventezi? Da? A spus no. Păi și asta nu, nu le îmbrățișăm cu cea mai mare plăcere, că noi luăm așa cu toptanul ce găsim la ei, luăm și noi. Trebuie văzut cum a scris, cum a scris, să-i vedem notițele. Pentru că dacă a scris, nu mai știi ce să inventezi, N-O-U, atunci e în românește. Și în românește nu se zice să inventezi ceva vechi. Prin urmare, se spune să inventezi și gata. Deci nou este, aș contrazice ideea că este cuvânt românesc, nou. Și aberez, nu mai știi ce să inventez nou. Nu mai știi ce să inventez nou. Dragă, zilele trecute ai inventat ceva vechi și acum nu mai știi ceva nou să inventezi? E ca și cum ai spune, nu mai știi ce să creezi nou, nou. De ce să te repeți, nu? Pare așa fără sens. Și doar numele meu și aberez, nu mai știi ce să inventez nou. Exact, putea să spună și, putea să spună putea să spună da, nu mai știi ce să inventez Măcar să fi zis nouț, nu mai știi ce să inventez nouț. Pentru că atunci, nu mai știi ce să creez nouț. Era cu skepsis. Mai bine cea nu mai știi ce să scornești. Și aberez, nu mai știi ce să inventez nou. Sensul verbului a inventa este a născoci, a descoperi ceva nou. Prin urmare, să inventezi ceva nou este indiscutabil un pleonasm. Verbul a inventa este urmat de un substantiv care indică obiectul acțiunii de inventare. Inventezi un mecanism, un instrument, un sistem. Nu spunem inventezi ceva nou, ci inventezi ceva, pentru că invenția respectivă va fi neapărat nouă. Nu mai știi ce să inventezi? Nu, nu. Uite, pot să fac un cântec cu asta. De multe ori vorba taie mai mult decât sabia. De multe ori vorba taie mai mult decât sabia. De multe ori cuvântul taie mai mult decât sabia. Ferească Dumnezeu de așa ceva. De multe ori cuvântul taie mai mult decât sabia. Nu mă lăsa să repet. Don't worry, be happy. De multe ori limba ta e mai mult decât sabia. Dacă te enervezi acum, eu imediat îți cânt. Așa că să ne ferim de limbă dacă e greșită. Nu te enerva, nu, nu, nu te enerva. Că nu-i bună nicio supărare. Limba ta e mai mult decât sabia. Mi-am schimbat versurile, am uitat și acordurile. Totul zboară aici și fâșie. De mult de Maramureș, pe-ai cu...